Ce ai, băi, Ștefan, ești drogat? Îți spun pipi? Eu zic să nu. Ștefan. Hai, începem cu mușchiul, da? Deci nu uitați, primul motor al zelor îl faci mic, al doilea, al treilea și ridici, da? Stai atent. Al doilea, al treilea și ridici. Și acum. Și... Din nou. Din nou, mai Poate să faci 3 ore. Cum să făcea la cel cu Pip! Știi ce sponsor e Pip? ala că te vede. Sponsor oficial. Din nou, mai de dată. Băi, Oana, mai uite toți noi. Nu-mi face spui. Haideți să dăm noi. Ia, hai. Și băi, dar mi-am zis două care se fac. Îți mai dă și mie. Nu.